Di solito devi parlare chi fa il filmino. E aceasta este la noastră familia. Ea s-a născut marți, pe data de 8 decembrie, o zi de sărbătoare pentru Italia, cu 12 minute înainte de miezul nopții. Destul de repede, mă rog, un travaliu de aproape 12 ore. Și ce trebuie să mai zic? La noastră familie... bravo. Familia noastră e compusă din tatăl, mamă și fiica. Frank, Marie și Valentina. Ioana Valentina. Ultima venită pe lume. Care doarme. Astăzi a dormit mai tot timpul. Însă noaptea a făcut un pic de confuziune. Nu m-a lăsat să dorm. Dar să sperăm că se revine. Cam atât. În afară de asta, mă rog la Dumnezeu să ne dea sănătate și înțelegere. Multă sănătate la asta micuță, mamă, pe să mănânce cu nasul cu ei. Să fie un copilaj cu minte. De ce strămumigă de nas? De ce strămumigă de nas? Așteptăm să trezească ca să mă duc să-i fac băiță. Și acum nu vrea să trezească. Și la noapte nu o să vrea să doarmă. Și tot așa. Gălușca noastră mică. Punem și un pic de muzicuță. Zâmbește! Îi place jucăria. Ne-au dat și brățărici, aveam două brățărici la mână, eu la mână, iar fetița la picior. Pe brățărică scrie numele nostru. Pe a mea scrie numele meu și numele fetiței, iar pe brățărica Valentinei scrie numele ei și prenumele. Ținem de mână. Uite cum ne ținem de mână. Și cum mă strânge.